În această perioadă a sărbătorilor pascale, aproape 200 de polițiști vor acționa în medie zilnic în sistem integrat împreună cu celelalte instituții ale statului, cu atribuții în asigurarea ordinii și liniștii publice și respectarea măsurilor de sănătate publică. Pentru prevenirea accidentelor rutiere și fluidizarea traficului pe drumurile publice din județul Mehedinți vor fi în teren aproape 120 de polițiști rutieri, care vor acționa cu 29 de autospeciale radar pe principalele drumuri naționale și județene pentru prevenirea accidentelor grave, dar și pentru fluidizarea traficului pe căile de acces din zona lăcașurilor de cult. Perioada 30 aprilie 3 mai, aproximativ 700 de polițiști vor fi pregătiți să intervină pentru asigurarea unei de ordine și siguranță publică, prevenirea faptelor antisociale, sprijinirea cetățenilor în cazul unor situații de urgență și descurajarea activităților sau comportamentelor care pot favoriza răspândirea SARS-CoV-2. Aproape 200 de polițiști vor acționa în medie zilnic, în sistem integrat împreună cu efectivele jandarmeriei și cu ale celorlalte instituții cu atribuții în domeniu, pe principalele drumuri județene și naționale pentru prevenirea accidentelor rutiere grave și fluidizarea traficului pe căile de acces din zona lăcașurilor de cult. Polițiștii și mehedințeni vor fi prezenți în zonele aglomerate în această perioadă, piețe, târguri, centre comerciale, mijloace de transport în comun, terase, precum și în zona turistică situată pe clisura Dunării, pentru a verifica dacă sunt respectate măsurile de protecție sanitară luate de la autorități. În noaptea de înviere, în toate localitățile din județul Mehedinți este permisă circulația credincioșilor în intervalul orar 20:05 pentru participarea la slujbele religioase. Astfel, polițiștii vor avea o prezență activă în stradă în această perioadă, principala preocupare fiind prevenirea incidentelor și comportamentelor antisociale și nu sancționarea cetățenilor.